pierdut încrederea în faptul că va învinge cauza cea dreaptă. Cei mai bărbați fii ai neamului treceau în ilegalitate, jurând să moară, dar să nu se lase scoși de acolo. În aceste zile de grea cumpănă, s-a făcut simțită unitatea de nezruncinat dintre partid și popor. We'll show him Chinese boxing. Yeah, Chinese boxing. Nori negri se adunaseră la orizont, nori ce alungau zâmbete necucerite de tine. Chiar și cei rămași ocupați, dacă îl întâlneau cumva pe inamic, se comportau în mod destoinic. Îi întorceau spatele. Da, pur și simplu îi întorceau spatele. Movement number 4. Dragon sneaks past. Dragon whips his tail. Vin după mine. Și tata în 49 l-a ridicat. Acum, chiar vezi, vin să mă iei și pe mine. Ce dracu! Taci! Idioane! Ia-te! Dracu! Băi, Vasilic! Hai, nu-ți spune! Hai, nu-ți spune! Iartă-mă! Ia ca eu cuvintele înapoi! Hai, taci! Taci, Vasilic! Taci! Frumușorul! Bravo, ne-am păi! Hai, puțin de răbdare! Stai cu picior, să treacă dușmanii! Și dacă scăpăm și din asta, o să trăim, Vasilic, amândoi! O să trăim ca oamenii, Vasilic! Ce am înțeles eu din viața asta? Acasă lucru, la lucru, alergătura iurea. 6 ani, Vasilic. 6 ani am muncit în casa asta. Ani ca aur. Anii tinereții. Poate că tinerețea dată de Dumnezeu pentru iubire, pentru petreceri și veselii. Dar nu cu bărbara. Că nu n-am mai ieșit. Și nici din datorii.